Îți trebuie o mașină de găurit și înșurubat cu acumulator și poate se întâmplă să vrei să fie chiar de la Bosch. Am astăzi pentru tine o variantă, una din cele mai accesibile pe care o să le găsești în gama celor de la Bosch profesional pe 18V. Și ăsta este modelul GSB 18V Cratimă 21. Probabil că mulți dintre voi deja ați învățat acest GSB. Vine de la faptul că mașina oferă și găurire cu percuție. Avem o percuție mecanică ce ne permite găurirea și în zidărie pentru operațiuni ușoare. Dar haideți să vedem cum arată mașina și cum se comportă și la câteva teste. Găsiți înăuntru manualul de utilizare, care este și în limba română, și o să dau această cutie la o parte pentru că vreau să ne concentrăm pe mașină. Observați că i-am montat deja aici un acumulator de 5 amperioră GBA, dar este compatibilă și cu cei din gama mai nouă, adică Procore, de care aveți oricare amperaj. O să-l pun înapoi pe acesta GBA pentru că așa mi-am reglat-o la cadru. După cum spuneam și în introducere, unul din cele mai accesibile modele de mașină de găurit și înșurubat de la Bosch pe gama de 18V, adică scule cu acumulator, este recomandată pentru înșurubare, deșurubare sau găurire în lemn, metal, ceramică sau plastic cu șuruburi de maxim 10 mm în diametru, iar pentru găurire putem să folosim burghie de 35 de mm pentru lemn, 10 mm pentru oțel și 10 mm la fel pentru zidărie. Și observați că spun zidărie, nu beton. Avem o funcție de percuție pe această mașină, se poate selecta de la al doilea inel de aici, unde ne arată semnul de ciocan, și o putem folosi pentru a găuri în zidărie. Avem cu toții lucrări mici de executat, de prins diferite corpuri de mobilier, de prins diferite cleme, suport și așa mai departe pentru diferite instalații, și putem să folosim această mașină pentru a monta dibluri, ancore și așa mai departe. Mandrina este din plastic, are o deschidere între 1,5 și 13 mm. Avem 20 de poziții pentru selectarea cuplului de strângere, care se folosește la înșurubare, și de pe al doilea inel, așa cum ați văzut puțin mai devreme, avem aceste trei funcții: modul de înșurubare, unde ne ajutăm de treptele de cuplu, modul de găurire, unde putem să folosim capacitățile maxime ale mașinii, adică numărul maxim de rotații și cuplul maxim, bineînțeles dacă folosim și treapta corespunzătoare. Și aici avem treapta 1, 480 de rotații pe minut, pretabilă pentru înșurubare pentru că ne oferă un control mai mic, o viteză mai mică. Treapta 2, 1800 de rotații pe minut. Numărul de percuții este 27.000, iar valorile în newton metru, adică cuplul care ne interesează, de exemplu pentru strângerea dură pe treapta 2, 55 de newton metru, pentru moale 21 de newton metru. Lumină standard dispusă jos aici, un mic LED, dar care ne poate fi de folos atunci când o folosim prin spațiile unde nu avem foarte multă lumină. Un comutator cu variator, adică pot să reglez turațiile în funcție de cât de tare apăs de el. Dacă mă duc până la maxim, bineînțeles că ajung la 1800 și sunt pe treapta 2. Selectorul pentru sens, pentru a schimba sensul de rotație. Și aici în spate, dacă se poate observa, avem și două capace, unul pe o parte, unul pe cealaltă, ca să putem vizita noi care este starea de sănătate, să zic așa între ghilimele, a perilor colectoare, a motor cu perii colectoare, și când și când va trebui să le mai schimbăm în funcție de gradul de uzură. De aici putem să le desfacem, le putem schimba singuri fără să fie nevoie să apelăm la un servis autorizat pentru această operațiune. Sper că ți-am fost de folos cu acest material video, iar dacă îți place produsul și dorești să achiziționezi, găsești în descrierea acestui video un link care o să te ducă direct către pagina acestui produs și acolo poți vedea care este prețul lui în această perioadă și mai multe informații tehnice. Eu sunt Daniel și până data viitoare îți doresc ca de fiecare dată să ai mult chef de treabă și numai bine!